tare, fraților. Ce faceți? Nu faceți pistoace? Te-a băgat în meci în prima. Da. Să le mai băgați și la frigidărniță. Mă vede tare, bă. Uite, iar se duce acolo și acolo e din cu apă n-auzi, fă. Dar de ce nu-ți faci ultimata? Păi nu pot. Andreea! Ia uite, E n-aș, rău. Trebuie să-ți faci tu ultimata. Păi și cum ți-o faci? Trebuie să te comi. Ia uite cățelul aici. Caractere. Băi, uite m-am câinile uitat aici. eu. Vino că... Ai văzut cum am atacat pe ăla? Cum am teleportat? Ce tare. Dar vezi cum se vede liniuțele astea? Astea, albe. Am 5 power, bă! Alu Andreea este, nu e ai... Nu știu, de ăsta. N-aveam ce să fac. Ia vreau și mine să joc. 40 de litri de aia, să joc la trai. Ok. 99, ok. O să deschid aici. Da, nu pot să le deschid niciuna, păcat. Cred că da de la început. Da? Nu te dă de la început, nu? Mi-a dat dacă mai mult putea.